și sunt elevă la Colegiul Tehnic Edmond Nicolau și aș dori să vă pun niște întrebări. Eu mă numesc Paveleana Maria, sunt din școala gimnazială numărul 1 Peștera, județul Constanța. Aș dori să vă întreb, dumneavoastră știți ce reprezintă 15 martie? Ziua mondială a drepturile consumatorului. Și ce drepturi are un consumator? E prea greu. La fel susține, domnule, nu mă interesează, e treaba dumneavoastră, e produsul așa. Merg mai departe la comisariat, cum a spus doamna. Comisariatul? Județean pentru protecția consumatorului. Știți unde este? Nu, că domnii nu sunt sigur din Brăila. După mergeți, spamează și ne arătați? O să aflăm. Vă trimitem Păi, de exemplu, dacă iau un pantof care este rupt sau dacă are tocul rupt, mă duc înapoi și îmi dau bani înapoi să îmi dau la pantof. Acești bani. Și nu mai dau Așa, chiar crezi că te crede? Cine te crede? Bine, acum trebuie tu să fii inteligent, că atunci când iei ceva trebuie să te uiți și pe data expirării și pe data dacă are ceva, pe un defect. Așa. Nu mereu să te val. Păi asta e puterea ta, în bon constă. Nu mereu. Știți cumva ce reprezintă ziua de 15 martie? Nu, nu știu. Îmi spui tu? Lămurește-mă, ce reprezintă? Ziua de 15 martie Și mă filmează doamna mondială. consumatorul. Asta e bună, da, asta e corect. Da. Deci, cum ați spus că sunteți? 15 martie. E ziua bărbatului? Ei sunt direct la Pro TV. Dar nu mă întrebați pe mine. Mai știu, dar nu vreau să zic. Deci te las pe tine să rămâi cu suspans. Hai că spune că nu. Știi?